Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Acest video nu a fost planificat, el apare spontan pentru că eu acum am terminat de recoltat cartofii. Și am să vă spun cum am reușit să obțin rezultate extraordinare în condiții de secetă. Și mai ales că în acea perioadă în care am avut secetă, am rămas fără apă pentru grădină. Așa că acești cartofi nu au fost udați în acea perioadă în care ei au avut nevoie mare de apă și au avut nevoie mare de ajutorul meu. M-am simțit puțin vinovată, mă gândeam că nu o să obțin rezultate bune, dar iată că am reușit să obțin rezultate extraordinare și sunt foarte, foarte mulțumită. Astăzi am să vă spun cum i-am îngrijit și cum am reușit să obțin aceste rezultate. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, ce trebuie să facem ca să obținem recoltă bogată de cartofi? În primul rând, alegem un soi bun. Cu soiul am nimerit-o, pentru că soiul acesta este foarte bun, este un soi care se numește Sarpo Axona. Sarpo Axona face parte din familia soiurilor Sarpo, este Sarpo Mira, Sarpo Axona, Sarpo Shona și Sarpo Blue Danube. Aceste soiuri au fost create special ca acestea să fie rezistente la boli, în primul rând la mană și la alte boli care pot ataca cartofii, dar și la condiții nefavorabile. De exemplu, iată, anul acesta am avut secetă și totuși am reușit să obțin rezultate bune. Aceste soiuri sunt foarte greu de găsit în România. Eu am fost foarte norocoasă pentru că un domn cu inimă mare mi-a trimis prin poștă câțiva tuberculi de acești cartofi și îi mulțumesc foarte mult domnului Istvan. Domnul Istvan, vă salut cu drag și vă mulțumesc încă o dată din toată inima. Uitați-vă ce rezultate am reușit să obțin. Atunci când în luna aprilie a fost foarte cald, probabil că și la dumneavoastră a fost la fel, am avut temperaturi plus 30 de grade și am zis că dacă solul s-a încălzit, afară este cald, hai să încerc să plantez cartofii. Imediat după ce am plantat cartofii și aceștia au reușit să răsară, a venit gerul. 2-3 dimineți la rând am avut minus 2-3 grade și cartofii mei au înghețat parțial. Dar de ce parțial? Pentru că ei deja au fost mulciți cu un strat subțire de paie și iată că doar parțial cartofii au fost afectați de ger. Dar totuși ei au rezistat și le mulțumesc foarte mult că au rezistat și nu au înghețat complet atunci și au crescut apoi în continuare. Apoi, în luna mai, i-am mulcit cu un strat gros de mulci. Am un video în care am vorbit despre mulcirea cartofilor, puteți să vă uitați mai târziu, am să vă las linkul în descriere și o să vedeți cum se procedează la mulcirea cartofilor, dar pe scurt, cum am procedat eu. Prima dată i-am mușoroit, i-am acoperit cu pământ, da, și între rânduri s-a format un șanț, practic. Și acel șanț l-am umplut cu paie. Iată, mai sunt paie în spatele meu, se vede că aceste paie rămân în continuare sau orice alt mulci rămâne acolo unde l-am pus. Și eventual imediat o să ud pământul dar și mulciul cu biopreparate pe bază de microorganisme care vor accelera descompunerea resturilor vegetale și 2 vor ajuta ca solul să fie mai sănătos. Am udat o singură dată cartofii, atunci când ei erau încă mici, cam în luna iunie, iar apoi la noi a plouat. La noi a plouat destul de mult și destul de bine până când a venit acea secetă din luna iulie. Și am considerat că acele ploi abundente și de lungă durată au fost de ajuns. Dar, iată, prima concluzie la care am ajuns, că chiar dacă la noi plouă abundent, cartofii oricum trebuie udați. Cel puțin o dată pe săptămână trebuie udați foarte, foarte bine. Pentru că dacă îi udam, puteam să obțin rezultate și mai bune. Acest lucru l-am observat pentru că nu toți tuberculii s-au format așa de mari. Mai am tuberculi mai mici, iată, au și dimensiuni mai mici, dar la anul voi ști ce voi avea de făcut. La anul știu ce am de făcut. Ud cartofii, indiferent dacă plouă abundent, oricum această ploaie nu este de ajuns pentru cartofi. Apoi, când cartofii au înflorit,
am udat o singură dată pământul, da, peste tot în jurul cartofilor, cu biopreparate micorizante. Și acea micoriză despre care am tot vorbit ajută la formarea bulbilor mai mari și mai mulți. De ce? Pentru că micoriza, știm foarte bine că micoriza este prietenie dintre plante și microorganisme și ciuperci, da? Între plante, între rădăcinile plantelor și aceste ciuperci se formează o conexiune, suprafața de nutriție crește pentru că aceste ciuperci pur și simplu îmbracă rădăcinile, da? Și toată suprafața rădăcinilor este acoperită cu aceste ciuperci și atunci aceste ciuperci ajută planta să se hrănească mult mai bine și să se hrănească și să consume mai multă apă. Iată, și acest lucru consider eu că și acest lucru a fost un lucru bun, care a ajutat totuși la obținerea recoltei atât de frumoase de cartofi. O altă provocare pe care am avut-o cu cartofii anul acesta a fost apariția gândacilor de Colorado. Prima dată aceștia au apărut în luna mai, când afară deja s-a încălzit și a fost frumos, au avut ce mânca și iată că i-am observat pe cartofi. De câteva ori i-am cules cu mână pentru că aceștia nu au fost mulți, iar apoi am observat apariția ouălor și acestea au fost strivite, dar totuși probabil că nu am observat câteva frunze unde au fost depuse aceste ouă și din aceste ouă au ieșit larvele gândacilor de Colorado. Și când am observat prezența acestora, acestea erau destul de multe și atunci am hotărât că a venit momentul să stropesc cartofii cu bioinsecticide. Am ales două bioinsecticide, unul a fost pe bază de Bacillus thuringiensis și al doilea a fost pe bază de, iată am o vies pe aici, și al doilea a fost pe bază de aversectină. Este o toxină care este produsă de microorganisme. Ea este absolut sigură pentru oameni, animale, pentru mediul înconjurător, doar că este toxică pentru acei dăunători care se hrănesc, efectiv se hrănesc cu plante. Și de aceea pe aceste două biopreparate le-am folosit, ele sunt bio și nu afectează cu absolut nimic sănătatea noastră și nici mediul înconjurător. Și a doua zi i-am observat, deja erau morți. Așa că aceste două biopreparate au lucrat foarte, foarte bine. Dacă și dumneavoastră folosiți biopreparate, nu uitați să folosiți și un bioadeziv care ajută la o fixare mai bună a biopreparatelor pe frunzele plantelor. Și în cazul în care plouă, dar să nu plouă abundent, atunci aceste biopreparate totuși se păstrează pe plante și nu se spală cu ploile. Iată, acestea au fost toate procedurile pe care le-am efectuat anul acesta și iată, acesta este rezultatul. Eu consider că este un rezultat foarte bun. Sunt cartofii mei, este prima mea recoltă în această grădină și consider că această recoltă este extraordinar de frumoasă pentru că în primul rând eu am obținut-o și eu sunt mândră de mine. Și sigur că la anul voi avea mai mulți cartofi pentru plantat și cu siguranță voi păstra acest soi. Acest soi este minunat. N-am spus un lucru despre acest soi, este un soi târziu, semi-târziu. Acesta se recoltează din august până în octombrie. Și iată că eu deja am recoltat acești cartofi pentru că am observat că plantele au început să se usuce. Și noi știm că atunci când plantele cartofilor încep să se usuce, a venit momentul să recoltăm cartofii noștri. După cartofi, ce voi planta după cartofi? Ați văzut că am destul spațiu rămas după cartofi. După cartofi voi planta castraveți. Am deja răsaduri făcute. Urmează doar să ud așa cum am spus mai devreme, să ud solul și paiele de asemenea, să ud cu biopreparate pe bază de microorganisme și apoi voi planta castraveți ca să am recoltă de toamnă. Am ales un soi timpuriu care sper că în luna septembrie deja să mă bucure cu primele recolte. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că aceste informații vă sunt de folos. Concluziile sunt următoarele. Prima concluzie este: orice an am avea, că este secetă sau nu este secetă, cartofii trebuie mulciți în mod obligatoriu. Pentru că dacă nu aveam acești cartofi nu i aveam mulciți, cred că nu reușeam să obțin această recoltă
Pentru că și acum, când am scos cartofii, am observat că solul a fost umed. Nu a fost ud, exagerat de ud, că nu avea de unde să fie ud, dar acesta a fost umed și mai ales sub mulci, când am ridicat mulciul, acolo a fost foarte bine. Iar noi știm că cartofii se simt confortabil atunci când solul este umed în permanență. Iată, aceasta a fost prima concluzie. A doua concluzie este că, totuși, dacă udăm cartofii noștri atunci când aceștia înfloresc, dacă îi udăm cu biopreparate micorizante, atunci recolta, totuși, poate să se mărească, adică bulbii vor fi mai mari, adică tuberculii vor fi mai mari și numărul acestora va fi de asemenea mai mare, pentru că micoriza este o prietenie extraordinară între plante și ciuperci. A treia concluzie pe care am tras-o eu este, indiferent dacă plouă sau nu, cartofii trebuie udați. În anul viitor, sigur că îi voi uda. Acum am rezolvat și cu apă, știți cum este la țară, este primul nostru an și am avut foarte multe provocări. Foarte multe provocări am avut anul acesta. Sigur că vorbesc acum de grădină, pentru că de celelalte provocări nu mai vorbim. Acum vorbesc doar de grădină și mă bucur foarte mult că am rezolvat problema și cu apa. Și la anul vom avea și plasă de umbrire, care va fi fixată foarte bine peste tot, pe toată suprafața grădinii. Acesta a fost materialul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!